Înălțarea Sfintei Cruci ne duce cu gândul la evenimentul istoric întâmplat pe timpul împărătesei Elena, care, fiind inspirată de Dumnezeu, a căutat Sfânta Cruce și a găsit-o alături de celelalte două cruci ale tâlharilor, care fusese răstigniți odată cu el. Și a fost descoperită crucea Domnului atunci când s-a atins de cea moartă și a înviat. Fiind acest eveniment semn care rămâne peste veacuri al puterii pe care Domnul a împărtășit-o pe crucea devenită altar de jertfă. Pentru că din momentul în care sângele Domnului a curs pe lemnul crucii, crucea nu mai este lemn obișnuit și nu mai este instrumentul de tortură care fusese cândva, ci a devenit altar de jertfă și semn al mântuirii neamului omenesc. De aceea se cutremură demonii atunci când văd semnul crucii, pentru că este o mărturie a dragostei biruitoare a lui Hristos, a dragostei care biruiește puterea iadului, puterea morții. Pentru că dincolo de cruce răsar zorii învierii, precum iernii care se așterne pe orice bobră semănat în pământ, urmează primăvara cea dătătoare de viață. A lăsat Dumnezeu semne atât de bogate ca noi să înțelegem cu câtă gingășie lucrează în lume și că semnele lui Dumnezeu sunt și astăzi în zilele noastre, dar nu sunt precum știrile care să înspăimânte și să pună presiune pe om într-o anume direcție. Nici o minune a lui Dumnezeu nu stânjenește libertatea omului. Vedem că în fața învierii Domnului, cei ce au încremenit, cărturari și farisei, în legea care părea că le dă o siguranță, dar și o autoritate, au rămas încremeniți până la sfârșit. Acesta este păcatul împotriva Duhului Sfânt, păcatul împotriva minunii, împotriva evidenței, păcatul împotriva lucrării vădite a lui Dumnezeu. De aceea, semnul crucii rămâne pentru noi o mărturie pe care o repetăm de fiecare dată, ca semn că suntem creștini, ca înnoirea legământului pe care l-am făcut la botez. Ori de câte ori tulbură sufletul nostru frica și puterea celui rău. Pentru că semnul crucii este puterea pe care Dumnezeu ne-o împărtășește, pentru că prin cruce ne-a împărtășit această putere de zdrobire a morții și a celui rău. Multe și-au închipuit în diferite religii păgâne oamenii despre om. În aproape toate religiile veți găsi ideea de dreptate, ideea de judecată de după moarte, că cel bun va merge la bine, cel rău va merge la rele, ideea de jertfă, ideea de post. Dar nicăieri că Dumnezeu cel atotputernic, al cărui nume era înfricoșat și a se rosti, ar putea lua chip de om atât de smerit și a se face apropiat oamenilor. Că Dumnezeu cel atotputernic se lasă scuipat și nu spune nimic, că vine să spere picioarele ucenicilor. Mântuirea ar fi fost împlinită, iubiți credincioși. Și dacă o palmă dându-i se Mântuitorului ar fi căzut și ar fi murit, mult mai ușor și mult mai grabnic. Dar a primit Dumnezeu moartea cea mai înfricoșătoare la acel moment. Ca să înțelegem că să facă părtaș cu toată durerea noastră și prin aceasta să ne vestească și prin ceea ce a trăit. Îndrăzniți, eu am biruit lumea.
tot ceea ce este pentru noi spaimă și durere, toate le-a trăit Hristos până la ultima picătură. Și moartea rămâne înfricoșătoare și nefirească. Sufletul se desparte cu teamă de trup. În grădina Ghețimani, Domnul a trăit toată neliniștea și durerea omului în fața morții. Din realitatea acestei lumi, chemat să se reîntoarcă la ceea ce a fost dintr-un început chemat să fie. Cetățean al împărăției cerurilor, legat de cer. Așadar, Domnul a luat asupra cea mai grea moarte, pentru ca noi să nu ne mai temem de suferință și de moarte, ba mai mult să înțelegem că în orice suferință și grijă și durerea noastră, Dumnezeu ne este adeseori mai aproape decât atunci când lucrurile ne merg previzibil. Legătura noastră cu Dumnezeu nu este doar atunci când ne rugăm neîncetat, doar atunci când suntem în liturghie și atunci când suntem împrăștiați și atunci când poate uităm să ne rugăm. Și atunci când poate nu mai știm să ne rugăm, dar rămânem în sufletul nostru credincioși lui Dumnezeu cu trăirea. După cum legătura mamei cu un copil nu ține doar cât timp copilul o sună la telefon sau este alături de ea, și atunci când în joaca lui copilul își uită de părinți. Și atunci mama și tatăl sunt atenți asupra copilului și dacă de îndată se apropie vreun pericol de el, imediat îi ies pentru a-l apăra. Așa de la Dumnezeu lucrează în viața noastră. De aceea, în fața dragostei lui Dumnezeu răstignită pe cruce, Biserica ne cheamă să aducem mărturie de cinstire și de trăire și ca noi înșine, înțelegând puterea jertfei, să înțelegem că viața ne-a fost dată nu doar să trăim confortabil în această lume, ci și noi să slujim și noi să aducem slujba și prin nostru nostru de cinstire pentru Dumnezeu și pentru oameni. Ne-a învățat Domnul să spunem Tatăl nostru, nu Tatăl meu, ca să vedem și în celălalt om pe care Dumnezeu îl iubește, cum am credința că mă iubește și pe mine. Om cu care Dumnezeu are o lucrare, cum am credința că are și cu mine. Și chiar când acela șchioapătă, chiar când acela poate păcătuiește, Dumnezeu îl va duce cu gingășie pe cărarea mântuirii, așa cum și pe mine vreau să mă ducă, fără grăbită mustrare, fără înfricoșătoare pedeapsă. Viața noastră ne este dată ca mărturie și liturghia însăși este pomenirea jertfei lui Hristos. Ori de câte ori veți bea paharul acesta, spunem în anafora Sfântului Vasile cel Mare, în liturghia Sfântului Vasile cel Mare, moartea mea veți vesti, învierea mea veți mărturisi. Iată, purtăm mărturia pe de o parte acestui fapt istoric, pe de altă parte a lucrării lui Dumnezeu în istorie, până la sfârșitul acestei istorii. Eu sunt cu voi până la sfârșitul veacului, spune Hristos. De aceea nimic din această lume nu trebuie să ne înfricoșeze. Pentru că cel ce a biruit moartea va birui în orice suferință și neputință a noastră puterea celui rău și frica ce ne sfâșie și grija ce ne macină și ne uzează adeseori. Până la capăt Dumnezeu lucrează în această istorie mântuire pentru cei ce cinstesc lucrarea Lui și cred în Dumnezeu. Spune Sfântul Maxim Mărturisitor în răspunsurile sale către Talasie, că Duhul Sfânt nu lucrează doar cu noi creștini, dar cu toți oamenii. În toți oamenii lucrează Duhul Sfânt, dar lucrează diferit. Cu cei necredincioși, cu cei ce au rătăcit în credință, pentru a întoarce la cuvântul adevărului. Cu cei ce sunt pe cale pentru a-i întări, cu cei sfinți, pentru a împărtăși din puterea dobândită
celor ce au nevoie de lucrarea și de mângâierea lor aici pe pământ. De aceea, praznicele pe care le avem de pomenire a mântuitoarei jertfe, în Duminica a treia a Paștilor, Vinerea Patimilor, pe 1 august, 14 august, toate aceste praznice ne vedeți despre legătura pe care noi suntem chemați să o înnoim cu Hristos. S-au descoperit 3 cruci după cum au fost în momentul răstignirii. Crucea mântuitoare a lui Hristos, crucea pocăinței a tâlharului, care își asumă suferința și mărturisește adevăr. Noi pentru păcatele noastre pătimim, dar acesta n-a săvârșit niciun păcat. Și în această asumare, în această primire, este dintr-o dată inspirat de Dumnezeu, precum odinioară a fost Petru. Spune, pomenește-mă, Doamne, într-o împărăția Ta. Când Petru a mărturisit, Tu ești Hristosul, Fiul lui Dumnezeu celui viu, Domnul i-a spus, fericit ești tu, Simone, fiul lui Iona, că nu trup și sânge ți-au descoperit acestea, ci Tatăl meu cel din ceruri, asciderea și tâlharului. Când și-a recunoscut greșeala și s-a plecat cu cinstire asupra jertfei Domnului, a fost inspirat de Duhul și spun Sfinții Părinți că cel ce a tâlhărit toată viața a furat în ultima clipă până și împărăția cerurilor. Și cealaltă cruce, crucea despărțirii de Dumnezeu, pentru că sunt niște consecințe ale alegerilor noastre, ale cuvintelor noastre. Astăzi oamenii își doresc să-și proclame doar drepturi ale lor. Orice desfătări, orice năstrușnicii le trebuie primite fără niciun fel de responsabilități. Nu vor să audă de nicio consecință. Sunt niște consecințe ale faptelor noastre. După cum atunci când ai pus la o floare o otravă, o vezi că se otrăvește și că piere, tot astfel și în viața ta, când ai ales să te unești cu cel rău, făcând răul prin cuvânt sau prin faptă, ai pus o travă la sufletul tău. Iată cea de-a treia cruce, crucea înfricoșătoare despărțiri de Dumnezeu. De aceea, legătura noastră cu Dumnezeu este reflectată în legătura pe care o avem cu crucea lui Hristos. Înfricoșător era acest chin care era rezervat celor mai mari tâlhari. După cum spune Scriptura, și cu cei fără de lege a fost socotit. Piroanele străpungeau osul călcâiului pe cruce. La încheieturile mâinile se bătea pironul pentru ca nu cumva, fiind în palmă, să se crape și să poată să se ducă după cruce. Înfricoșător chin, pentru că în acea neclintire organismul pierzând sânge, deshidratându-se încetul cu încetul, începea să moară în chinuri cumplite. Și în aceste chinuri cumplite care nu se măsoară nici cu ora, nici cu minutul, în aceste chinuri cumplite, crucea care a fost semn al necinstirii și al osândirii, crucea devine altar de jertfă căruia astăzi ne închinăm, înțelegând prin aceasta a cinsti calea pe care Dumnezeu a ales-o de mântuire, brațele deschise spre a îmbrățișa neamul omenesc. În fața acestui praznic, iubiți credincioși, suntem chemați, pe de o parte, să privim cu durere, pentru că prin durere ne vom vindeca de păcatul pe care l-am făcut noi înșine în viața noastră, pe de altă parte cu nădejde, pentru că toată durerea și rușinea noastră Dumnezeu a pironit-o pe cruce. Și ori de câte ori, cu acest gând de nădejde ne apropiem de Sfintele Taine și de Sfânta Liturghie, ne vindecăm și încetăm să se repercuteze toată consecința păcatelor noastre în viața noastră și a celor ce sunt împreună cu noi. Să ne ajute bunul Dumnezeu
ca aceste gânduri punându-le la inima noastră, să ne înnoim sufletele de la liturghie la liturghie și să putem, ca și ieșind din biserică, viața noastră să devină ea însăși semn al omului unit cu Dumnezeu, care nu se teme de minciuna și trădarea acestei lumi, ci se teme doar de a fi el însuși necinstitor și purtător al lucrării răului pe acest pământ. Să ne ajute Bunul Dumnezeu!